Spuneam despre baby bucătărie că o folosesc zi de zi și că este populată de cele necesare pentru mâncat și gătit. În clipurile video OP94 și 95 am vorbit despre organizarea recipientelor utilizate la pregătirea și servirea mâncării. Vin acum cu o adăugire. Baby bucătăria este și căsuța celor necesare pentru consumul de lichide. Prin urmare, îmi permit să vin în acest clip video cu câteva idei privind organizarea acestora. Nimic nu se compară cu servirea ceaiului lui Mimo sau Coco Oștei din cănile preferate, cănile bunicului meu, servirea lăpticului din ceștile lui Mimo, servirea H2O din pahare My Style sau a freșurilor și siropurilor din pahare de șampanie sau cocktail. Eu am nevoie de un loc ușor pentru obiectele amintite, pentru ca acestea să nu fie dezordonate. Nu am nevoie de cantitate, ci de calitate. Astfel, organizarea acestora va fi una simplă. Cănile, ceștile, paharele din baby bucătărie pot intra la categoria expuse. Un loc potrivit pentru depozitarea acestora poate fi deasupra chiuvetei, în suportul suspendat pentru căni, cești și pahare, cu tavă pentru colectarea apei scurse, sau pe o etajeră deschisă. Un alt loc poate fi baby camera, care lent, dar sigur ca melcul, se transformă în altceva. Cele necesare pentru consumul de lichide din sala de zâmbete vor intra cel mai probabil la categoria ascunse. Vă invit să acordați atenție organizării vaselor din care beți H2O sau alte lichide sănătoase și nu uitați că pentru a crea o atmosferă plăcută la masă, este bine ca modul de aranjare a farfuriilor, tacâmurilor și paharelor să se armonizeze cu designul, culorile, decorațiile. Pe măsură ce dau viață ideilor mele, revin cu completări. Reținem, calitatea începe de la ordine, curățenie, într-un cuvânt, organizare. Pe cuvânt și pe curând!